dușmani ai crucii lui Hristos. Deși Sfântul Apostol Pavel avertizează cu lacrimi, adică cu durere în suflet, că sfârșitul acestora este moartea veșnică. Filipeni 3:18. Tot Sfântul Apostol Pavel se întreabă: oare cine ne va despărți pe noi de iubirea lui Hristos? Romani 8. Dragostea lui Hristos pentru noi stă în jertfa crucii sale, prin care noi am fost răscumpărați și mântuiți. Căci iată ce zice Scriptura: așa de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât pe unicul Său Fiul l-a dat spre răstignire, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Ioan 3. În ce privește atitudinea față de cei ce se smintesc din cauza cinstirii crucii, Sfântul Apostol Pavel este drastic. De s-ar tăia de tot cei care vă răsvrătesc pe voi împotriva crucii. Galateni 5:11. Sfânta Cruce este lauda apostolilor. Iată ce spune tot Sfântul Apostol Pavel: departe de mine gândul de a mă lăuda cu altceva decât numai cu crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită pentru mine, iar eu sunt răstignit pentru lume. Galateni 6. Galatenii, care s-au îndepărtat de dreapta credință, sunt certați de Sfântul Apostol Pavel cu cuvintele: o galateni fără de minte, cine va ademeni pe voi să nu vă încredeți adevărului credinței? Pe voi, în fața ochilor cărora am pus să se zgurăvească Iisus Hristos cel răstignit. Galateni 3:1. Iată prima icoană a crucii lui Hristos pe care apostolul o folosește ca să întemeieze pe prezența ei în comunitatea galatenilor adevărul de credință. Tot Sfântul Apostol Pavel ne adeverește că nu a propovăduit alt Hristos decât pe cel răstignit. 1 Corinteni 2:2. Observați, dragi creștini, că în începutul minunatului text, prin sintagma cuvântul crucii, Dumnezeu se încorporează pe sine ca fiu al omului. Cuvântul crucii, sminteală pentru evrei, pentru păgâni nebunie, pentru noi cei ce ne mântuim, puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Crucea care nu se mai desparte niciodată de apostol și nici apostolul de cruce, asumându-și-o ca putere, înțelepciune, armă și semn veșnic al creștinătății. Oare înțelepciunea unor oameni care s-au rătăcit de la adevăr este mai bună decât înțelepciunea lui Dumnezeu? Căci zice: pentru noi cei ce ne mântuim, crucea este înțelepciunea lui Dumnezeu. Îți mai înțelepți oamenii ca Dumnezeu? De pe Sfânta Cruce, Iisus Hristos, cu mâinile întinse, ne cheamă pe toți zicând: veniți la mine, toți cei osteniți și împovărați, și eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu, crucea, asupra voastră, că jugul meu este blând și sarcina mea este ușoară. Mai mult, zice: eu când mă voi înălța de pe pământ, îi voi trage pe toți la mine. Iar aceasta o zicea arătând cu ce moarte avea să slăvească pe Dumnezeu. Iată, moartea lui Hristos pe cruce este slava adusă lui Dumnezeu. Și așa Sfântului Petru zice, arătând cu ce moarte va slăvi Petru pe Dumnezeu. Slava lui Dumnezeu crucea. Ioan 12. Sfânta Scriptură arată clar că prin cruce este prea slăvit Dumnezeu. A zis Domnul: Petre, Petre, când erai mai tânăr, te îngideai singur, dar va veni vremea că vei bătrâni și vei întinde mâinile tale și alții te vor încinge. Iar aceasta a zis-o arătând cu ce fel de moarte va preaslăvi Petru pe Dumnezeu. Și spunând aceasta i-a zis: vino după mine.
Ioan 21. Prin urmare, crucificarea este slava adusă lui Dumnezeu. Așa scrie în Scriptură. Prin jertfa crucii se realizează mântuirea întregii lumii, în sens obiectiv. Mântuirea subiectivă, sau a fiecare în parte, se realizează în funcție de felul în care îl urmăm sau nu îl urmăm pe Hristos pe calea Sfântă a Crucii. Urmarea lui Hristos este imposibilă dacă te lepezi de cruce. Domnul însuși zice, dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și dea crucea și să-mi urmeze. Matei 16. Deci, dușmanii crucii lui Hristos, cu lacrimi zicem, nu au nicio șansă să se mântuiască. Încă o dată. Dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze. Matei 16. Prin Simon din Cirena, care l-a ajutat să-și ducă crucea, Iisus ni se face dator nouă și întregii umanități în a pune mâna și a ne ajuta să ne ducem propria noastră cruce, ușurându-ne sarcina. Sfânta Cruce este armă de pace și biruință asupra morții, pe care am agonisit-o prin păcatul neascultării lui Adam, prin care noi toți am păcătuit, căci în Adam toți mor, iar în crucea lui Hristos toți înviază. Cei mulți au murit prin greșeala unuia. Dumnezeu Tatăl a apucat crucea ca pe o sabie a Duhului Sfânt, cu puterea Duhului Cel Sfânt și cu Fiul pe ea, pironit, a înfipt-o mormântul lui Adam, omorând moartea în propriile lecaș, deschizându-le tot o cale spre înviere și spre viață. Oare nu zicem în noaptea învierii, Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte călcând? Sub semnul Sfintei Cruci stă începutul și sfârșitul lumii, cum am zis și duminica trecută. Pomul vieții în mijlocul raiului e prefigurarea crucii, iar la sfârșitul lumii se va arăta pe cer semnul Fiului Omului, crucea Mântuitorului. Matei 24:30. Roada crucii sau pomului vieții este trupul și sângele Mântuitorului. Însuși Domnul zice, cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Cel ce mănâncă această pâine va fi viu în veci. Ioan 6. Omul împărtășit cu Sfintele Taine reintră în starea de har, depășind starea omului cel dintâi a lui Adam. Când Domnul vestește ucenicilor patimile sale, diavolul își face loc în inima ucenicului Petru și îi zice, Doamne, nu te duci acolo, fie-ți milă de tine, să nu ți se întâmple aceasta ce zici. Iar el i-a zis, mergi înapoi a mea, Satanul, că tu nu cugeți cele ale lui Dumnezeu, ci cele ale oamenilor, căci eu pentru aceasta, pentru cruce am venit. Matei 16, 21. Și Ioan 12, 27 repetă, eu pentru aceasta am venit. Hristos vrea să spună că fără moarte nu poate să fie înviere. Înțelegeți? Fără moarte nu poate fi înviere. Ori scopul suprem al jertfei lui Hristos nu e moartea, cum cred unii, moartea Domnului, ci învierea Lui și învierea noastră. Aceasta e crucea. Învierea lui Hristos și învierea noastră după ce am murit prin cruce. Ucenicul Petru recidivează și vrea să-l apere încă o dată de cruce pe Hristos și îi taie urechea lui Malchus. Mântuitorul îi spune, Petre, bagă sabia în teacă, pentru că pot să rog pe Tatăl să-mi trimită 12 legiuni de îngeri. Dar cum se vor împlini Scripturile? Căci așa trebuie